Gurgenii vor avea mare nevoie de umbrele, în special sâmbătă după amiază. Conform prognozelor meteorologilor, în intervalul 13 mai ora 10, 14 mai ora 21, instabilitatea atmosferică va fi accentuată și se va manifesta prin averse torențiale, frecvente descărcări electrice, intensificări ale vântului cu aspect de vijelie și pe arii restrânse căderi de grindină. Astfel de fenomene vor fi frecvente pe arii mai extinse pe parcursul zilei de sâmbătă și în noaptea de sâmbătă spre duminică. În intervale scurte de timp sau prin acumulare se vor înregistra cantități de apă care vor depăși local 15-20 de litri pe metru pătrat și izolat 40-50 de litri pe metru pătrat.